nou proiect pe care am început în pădurea Codrișor, la Braz. Până acum așa arată situația. Baftă! Următorul feature este turnanta asta, în care normal ar trebui să sari dacă vrei, așa, sau îl deschizi. Am curățat un pic line-ul, deci de acolo. Vom face aici cu băieții o turnantă și după jos, tot în față, și de aici take off, jump până aici pe undeva. Gata, m-am echipat. Rădăcinile astea ca mușcă. Are mult potențial acest traseu. E ceva la vlog? Azi facem seria lui Shelly la muncă. La muncă, nu la întins mâna. Nu. Vom vedea progresul și după mai vorbim. Mai vorbim. The best you ever had is just a memory, and those dreams were as daft as they seemed, my love, when you dreamed them all. Deci până acum așa stăm cu turnanta. Eu zic că e ok la nivelul nostru de builder, e destul de ok. Aici încă nu e sigur dacă putem dubla de aici până acolo. Dacă nu, dublezi doar până aici sau sari și de aici mai sari o dată, direct pe rădăcini. Așa, așa faci. E din părere traseu. Pe uscat s-ar putea să fie ok, convenabil, dar pe ud mortal. Așa stăm în această zi cu traseul. Un kicker neterminat încă, dar deja l-am dat la un pas de moarte. Astăzi este o nouă zi de lucru, dacă nu mă cacă mașina. Deci facem aici track preview. Să vedem. Părere? Asta e traseu morții. Băi, de pula. De fuți în asta, o pedală, te-ai dus pe... O colești și te bagi aici. Bum! Da, o colești și te bagi în copac. Asta e lejer, asta dau și eu, hopa. Serios? Îl dai azi? Pula. Dar e destul de solid, nu? Flicking through a little book of sex tips. Remember when the bars were all electric, and now when she told she's gonna get it, I'm guessing that she'd rather just forget it. Clinging to not getting sentimental. Said she wasn't going, but she went still. Like a gentleman. Doamne ajută! Să vedem. Haide, fu... Părere? Pe nocturn, băieți, pe nocturn. Asta e, n-avem lumină multă, dar te ajut. Și, Dă-i! Scheme! Jackson Gonsul! Băi de... Urcăm sus cu Arthur, lucrăm la traseul nou și poate terminăm săptămâna asta. Uitați aici Mortis. What is this new line? Snare cum? Eu. Hai. Haide, fu... Dai! Ba! Stopi! Mamă, ce stil are băiatul!
left as they seem. A trecut o săptămână de la ultima filmare și, din câte am observat, traseul a rămas la fel. Cum ne apucăm de secțiunea asta. Falling about, you took a left off last life lane. Să vedeți și voi ce fac. Cred că sunt vreo 20 de rădăcini. Sunt destul de mari. Și da, urați în baftă că va dura un pic. Hai să vezi ce părere ai. Momentan este ora 6 și un sfert. Și acum am terminat secțiunea asta cu rădăcini dinainte de turnantă, nu știu cât se vede, îmi pare rău. Deci vă arăt în Altă zi vă arătăm cum și ce-i traseu, cum și da. Ce și cum e traseu, pa! Ciao, fă outro. Wow. Bine v-am găsit din nou și cred și sper că asta este ultima zi de construcții, dacă pot spune așa. Condițiile sunt foarte, foarte rele, pentru că chiar azi a plouat și pot să zic că pe un traseu tehnic nu te avantajează atât de mult. Da, să vedem, vreau să încerc primul jump, să văd dacă am viteză și în ploaie. Aproape, da. Simt de parcă o declipsez prea ușor, că în turnată mi-a fugit piciorul un pic. Aproape. Vai de cap! Vii de sus, vă arăt imediat. Jump. După turnanta asta mai vine o turnantă. Așa, și a ieșit. Înainte de asta o parte aproape dreaptă. Sper că s-a uscat traseul de ieri. Prea fain pe vremea asta. Ce fac, bă? Ultima zi de filmare, coaie. Gata traseul, doar ne dăm azi. Și-a luat apă copilul. Spune-mi un pic, de ce nu iei niciodată apă și furi de la mine? Ready for the action. Îi dăm pe un 3 de încălzire. Hai de pula mea! Hai de... Fain așa cu degetul. A plecat. Hop așa! Măi! Am dat!
fi primul full run de pe acest traseu. Împreună cu Arthur facem track preview. Ce râzi, bă? Ce râzi, bă? Tu mergi. Mi? Tu mergi. Oh, frate. Mamă, s-a activat copilul. Hai de pula mea. Hai de Bă! Hai de pula. Doamne ajută să nu fie rupt. Tot trebuie să fac un track preview. După îi trebuie să-i duc jos chestiile. Și partea lui Arthur. Mic case. Gaură. Mic jump. Băga mi-aș. Mai departe Lomi. Aici în off-camber. Direct în groapă. Turn de 90 de grade. Și partea cel mai risky. Tunanta. Întoarceți. Și încă o turantă. Și dacă vreți să plecați după ce ați dat o tură, plecați pe acolo. Cam atât cu clipul. Nu m-am gândit să se termine așa. Sper că v-a plăcut traseul. Am lucrat enorm de mult. Cred că timp de 3-4 săptămâni. Împreună cu Arthur, cu Edwin și cu Mentos. Eu vă las. Ciao.